Mă descurc bine? O mai Am chemă... fruntea lucioasă? No, ce ai cu fruntea? Ce ai cu fruntea? Lasă fruntea cu scoate. Salut și bine v-am regăsit la al doilea episod din miniseria Părerea bobocilor versus Părerea absolvenților. Astăzi avem un invitat din Caragiale, Teodora. Este un fost boboc dispusă să ne ajute astăzi și să-mi răspunde la 10 întrebări. Vom începe direct. Teodora, spune-mi, te rog frumos, de ce ai ales acest liceu? La mine a fost cumva soartă, dacă pot să spun așa. Eu am vrut până în ultima zi înainte de liste în HD-ul. Da. Okay. Și am vrut pe științele naturii. Dar cu o zi înainte de liste, cum am zis, am avut așa un awakening că n-am ce face pe științe, că nu vreau pe real. Și am zis, ok, mă duc pe socio. O alegere foarte bună că nu ai mers pe științe. Și când m-am uitat la HD-ul în broșură, nu avea științe sociale în anul nostru. Și atunci am zis, băi, Caragiale să fie, că era următorul și l-am pus primul. Ok. Te rog frumos, spune-mi un pic despre colectivul tău, despre elevii din liceu. Mi se pare că este un colectiv destul de divers, adică suntem un amalgam de personalități, dar cumva avem toți ceva în comun, știi? Este un colectiv unit, este un colectiv bun. Poți spune un pic de relația dintre profesori și elevi? Relația dintre profesori și elevi, îți dai seama, este subiectiv și diferă de la profesor la profesor. Dar, în general, ce mi s-a părut mie de la începutul, din prima zi, mi s-a părut că profesorii ăștia sunt foarte patrioți față de Colegiul Național Ion Luca Caragiale și că încearcă să facă elevii, nu știu dacă să-i mențină elevii într-o postură foarte bună, știi, să... Înțeleg situația, la fel este și la Sfânta Dacia. La Sfânta Dacia trebuie să iubești, deci înainte de Dumnezeu trebuie să fie Sfânta Dacia. Bun. Relația cu profesorii, spune-mi. Relația mea cu profesorii? Da, subiectiv. Bine, asta este subiectiv. Deci, poți spune ce vrei tu. Eu stau în prima bancă. Eu am stat în prima bancă de la început, prima zi. Și îți dai seama că m-au învățat profesorii, adică știu că sunt acolo și față de mine toți mi se pare că au o relație foarte ok, foarte bună. Cu unii mă înțeleg foarte bine, de exemplu cu profesoara mea de fizică. Deci, o iubesc din tot sufletul pe doamna de fizică și eu nu suport fizica, dar am învățat fizică numai de dragul dumneei. Ok. În rest, știi cum e, profesori mai reci, profesori mai calzi, dar în general pentru mine este foarte ok. La noi la Sfânta Dacia chiar sunt profesori reci. Bun, zi-mi, te rog frumos, activități extrașcolare. Ce activități? Aici sunt și baluri, pot intra mai multe. Activități extrașcolare... Organizate de liceu sau de elevii liceului? Dacă, nu știu, pot să-ți spun despre cluburi? Da, te rog. Deci nu avem foarte multe cluburi, dar eu mă gândesc că o să se mai dezvolte. Au fost și din cauza pandemiei sau că am sistat. Avem writing club, avem debate club, nu mai știu ce avem. Avem acum și revistă. Mișto, da. Că noi am avut revistă în anii precedenți, care de fiecare dată a ajuns în top, pe podium, în națională. A luat de 2 ori locul întâi. Și acum, iarăși, s-a reînceput proiectul. Așa ca activități extrașcolare, da, în incinta liceului. Nu neapărat. Baluri. Nu știu dacă vezi, dar tot subliniez acest cuvânt. Baluri. Zi ce s-a întâmplat la barul de la Caragiale, de la Boa. Unde am auzit că 3 băieți frumoși au fost dați afară pe degeaba, dar te rog, dezvoltă. Am intrat că sunt. Păi, balul, știi că nu este organizat de doamna directoare. Știu, dar îi poartă numele, așa că mă rog, putem spune. Păi, balul a fost organizat de asociația de evenimente respectivă și câțiva elevi absolvenți de anul acesta. Bun. Și
asta este o activitate extrașcolară, dar știu sigur că a fost mai bine de jumate din liceu la bal, așa că a fost o chestie au fost 1300 de elevi. Atâția au fost. 1300 sau 1400? 1400 de oameni, dar acum ți-am spus din toate liceele, dar... Știu. Ce carieră ar dori colegii tăi să urmeze? Deci aici e foarte eu foarte sunt pe vastă. Științe sociale, cum am spus. Dar în ziua de astăzi poți să faci orice profil și să mergi pe absolut ce vrei. De exemplu, eu personal vreau să mă fac, adică aș vrea să urmez o carieră în psihologie și aș vrea psihologie criminalistică. Dar am colegi care, de exemplu, am o colegă care vrea să facă, de fapt, cred că am două, care vor să facă după aia medicina. Deci de pe științe sociale, pe medicină. Dar așa, din ce am observat eu, acum nu vorbesc cu numele tuturor din clasa mea, dar am văzut că toți cumva vrem să o luăm spre latura asta de litere, drept, psihologie. Înțeleg, mai puțin să evitați fizica, chimia, matematica. Da. Înțeleg. Este de... Ok, dar tu, ce carieră ai dorit tu să urmezi? Păi ți-am spus, psiholog criminalist. Nu îmi spune că mi-ai spus, că eu nu sunt atent. Mai multe detalii, te rog. Mi se pare, eu cred că vreau să fac, adică... Deci tu nu vrei o meserie normală? Nu vreau o meserie normală, chiar nu vreau o meserie normală. Și mi se pare că mi se potrivește psihologia perfectă, adică asta cu să citesc oamenii, Da. Deci, dar, mă rog, mai vedem, pentru că eu mi-am schimbat de foarte multe ori... Da, de altfel ca oricare alt copil. Ce părere ai despre reputația controversată a liceului tău? Știu că la voi, sau sunt zvonuri, cum că la voi și vara este zăpadă, dar te rog frumos, spune-mi tu, chiar este așa și vara este zăpadă? Știi că eu cred că chestia asta cu drogurile, reputația asta cu drogurile, a rămas odată cu căderea comunismului. Știi că liceul meu a decăzut foarte mult, adică a devenit genul de liceu în care elevii sunt profesorilor, știi? Atunci știu că era numit liceul drogaților. Okay, mi-a spus asta și mami, că așa, și am mai auzit chestia asta din foarte multe părți, dar de la adulți, nu am auzit de la generațiile noastre. Acum, în prezent, nu știu ce pot să zic, adică... Eu pot spune în felul următor, am fost în liceul Sava, neinvitat de nimeni, m-am plimbat eu pe acolo și aveau pe fiecare ușă, spune stop fumatului. Înțelegi? Nu. Sunt așa și la voi chestii de genul sau... Nu, deci, evident că asemenea oricărui liceu din zilele noastre sunt droguri. Sunt droguri, dar nu mi se pare că... Deci este doar un mit. Vrei să zici că este doar un mit și că nu mai este... Nu mi se pare că este zăpadă și vara. Adică dacă e, să zicem așa mi se pare că este peste tot. Că am prieteni în multe licee și... Adică nu mi se pare că este ceva excesiv. Este ceva dus la... Spune-mi, te rog frumos, cât la sută este pasiune și cât obligație. Mergi la liceu pentru că îți place aia, dar nu-ți place... Eu... Nu știu. De când am intrat la școală, mă refer din clasa 0. Da. Nu ți-a plăcut cartea? Nu că nu mi-a plăcut cartea, dar bine, hai să zicem din clasa 5-a, că ce știam în 04. Mie nu mi-a făcut deloc plăcere să merg la școală, pentru că deci deloc mă duceam așa cu silă și tot ce mă motiva era că îmi vedeam prietenii, știi? Dar nu mi-a plăcut absolut deloc, pentru că mi-a stricat experiența, ca să zic așa, mi-au stricat materiile astea de domeniu real, cum ar fi, în primul rând, matematica. Dar nu știu de ce au oamenii cu matematica, pentru că matematica este cel mai frumos lucru posibil, sau cel puțin, mă bate, deci cel puțin până de curând, până ce a început clasa noua, toată clasa era, toată matematica era logică, nu știu, matematica e logică, trebuie să o gândești logic, mai puțin fizica, chimia. Așa. Și materiile astea... Mie mi-au stricat materiile astea experiența. Tocmai de asta am spus că m-am și dus pe uman. Dar anul ăsta, clasa noua, a fost anul care mi-a demonstrat că poți să mergi la școală și să-ți placă. Adică poți să te trezești dimineața și să zici, mama, abia aștept să ajung. Da? Da, serios, se poate. Vin la Caragiale, că
chiar trebuie să-mi vină cheful de școală mie, de că Deci- a plecat cu ceva timp cheful meu de școală. Pentru mine pot să spun că, bine, îți dai seama că acum învăț și că trebuie să învăț. Dar îmi face plăcere, chiar îmi face foarte mare plăcere și mai ales că ți-am spus că stau în prima bancă și atunci sunt foarte atentă la ore. Da, și eu când m-am poziționat prima dată, m-am poziționat în prima bancă și acum ne schimbăm clasele. Acum sunt cel mai din ultima bancă, deci eu sunt, Mamă, da, deci și când uneori când mai intră o persoană sau intră un elev să ceară ceva de la un profesor sau ies și odată cu el. Deci că nu-și dă seama profesorul că eu ies am din înțeles. clasă, că sunt în ultima bancă, nici nu mă vede, dar mi-am Da. dat seama că ultima bancă este cea mai bună mereu. Nu este cazul meu. Nu este cazul. Depinde și de profesor, nu știu, la mine... Da. Profesorul și materia preferată. Aici, de câte am înțeles, fizica este... Deci, Profesorul preferat este profesoara de fizică. Profesoara de fizică este... Da. da, dar asta așa, bine. De scurt timp, de puțin timp. Nu, de la asta de la început a fost Ok? părerea mea. Ca materie preferată, istoria, clar, istoria. Deci, iubesc istoria. Ok, bun, trebuie să vii la Sfânta Dacia, pentru că la Sfânta Dacia se face o istorie, trebuie să... pentru extemporal trebuie să știi mult mai multe decât ți s-a predat. Și mai am un profesor preferat. Dacă este preferat, e foarte bine, poți să-i zici numele. Dacă nu este profesorul preferat, nu-i zi Acum, numele. oricum nu cred că, nu știu dacă... Mă rog, o să spun doar că este profesorul meu de geografie. Ok. E super. Profesorul meu de geografie este... De ce e super? E glumeț, e amuzant, e... E exact cum ar trebui să fie fiecare profesor din România. Dacă toți profesorii din România ar fi ca dumnealui, n-ar mai fi toate... Are procente bune. Este și amuzant, este și și serios. este treaba foarte în serios, ceea ce ar trebui să facă mai mulți profesori. Spune și mie, te rog frumos, cea mai mișto amintire de anul acesta. Probabil balul. Unde am participat la Miss și am și câștigat titlul de Miss Popularitate. Probabil asta este amintirea mea preferată și a fost și la finalul anului, a fost în penultima zi de liceu și atunci am încununat cumva toată experiența de boboc. Noi nu am avut un bal al nostru. Sfânta Dacia nu a beneficiat. Am pierdut știu că am pierdut la egalitate cu Lazar. No. Și parcă a făcut Lazar. Am pierdut la 8 voturi sau ceva de genul. Da. Anul viitor. Mulțumesc mult pentru timpul acordat. Și eu mulțumesc pentru invitație. 100% ne vom revedea și sper că v-a plăcut acest podcast.